Și Salutare toată lumea, bine v-am regăsit la un nou clip, stai aici alături de Franco. GG. GG. Și astăzi vom băga un meci de duo. Nu uitați, dacă vă place ce facem, nu uitați să bușiți butonul ăla de like. Și da, haideți să vedem ce iese. Tiri. Băgăm win? Băgăm, nu să nu băgăm. Noi băgăm. Ceam, pricini. Mamă, de cât timp să registrăm? Cum? De la cât? De la Băi, cât nu de știu, cât dar să am registrăm? tras o grămadă de duble, frate. Știi câte videoclipuri am șters? Vrei să știți că de mult ne-ați face un clip. Bați pe cineva afară, ba așa. Și nu am ce să facem. Și eu joc tot după tastatură și mouse. Da? Hai că da. Hai că nu se aude controlul, hai că da. Să vezi, tot după tastatură. Da. Mai după, faci tu party-ul public, că nu putem să filmăm de copiii ăștia. Fă party-ul public. Public? Privat, scuze, nu public. Iartă-mă pe mine. Mergem, Simi? Hai, Simi. Uite, ok, scuze. Mă uitam de Steam, doamne, prost mesaj. Și da, fraților, acesta este al doilea meu videoclip, al doilea... Trage nema o filmare? Tot? Normal că te auzi pe filmare, cum să te auzi? Ești în pula cap. Nu te cred că n-a ajuns. Ai ajuns. Aoleu. A venit poliția la mine la scară că... Da, nu se aude. Da, nu se aude, da. Oricum, caz de ceva... Da, nu se aude. În caz de ceva, nu știu. Vedem la editing. Subscribe la mine la canal. Fac și o... Da, o să las canalul în descriere, să vă abonați și la el. Încă 20 de abonați și fac 100. Perfect. La mine încă 5 abonați și fac 10 abonați, vă rog frumos să... Din toată inima să vă abonați, să fac și eu care 10 abonați, că ăsta m-a trecut, că nu fac YouTube de mult timp. Adică l-a făcut YouTube și gen s-a lăsat acum 2 luni și acum iar a revenit în forță. Dată cum e canalul ăsta nou deschis azi. Bine, adică gen ieri că Dar vezi videoclipul că tu ăsta... pentru prima zi chiar ai făcut bine. Știu. Ai Dacă fac și așa... vizualizări în câteva minute. Dacă fac și așa, gen, o să fiu... Sper că top. Sper. Hai să mergem. Nu, haideți să mai luptăm, aici n-am luptat. N-am luptat. Hai că n-am luat prost, mai sunt și eu, doamne. Hai De că... ce ai făcut? Aveam 2 cashpad-uri și am apăsat space de 2 ori și l-a dat pe ambele. Ia uite ce-am găsit. Mamă, ia, îl vrei tu? Ia tu. Hai să luăm asta. Nu uita să dai radio off, că ți-ai copyright. Ai, da, avem de unde să o luăm. Păi hai că vreau să mergem și arătat și nu știu. Hai, spre mai aveți. Nu, am eu. Ai tu? Du-te că eu nu mai am. Hai să farmăm și noi, zic. Ai nu? Dar de ce și eu? Fii atent, care-i faza? M-am dus pe ăla și n-am apucat Hai gen să-mi dai să... cu mine? N-am. Și n-am apucat gen să mă duc sus de tot.
și mi s-a scos gliderul. Și am căzut, noroc că n-am murit, că m-am sprijinit de ăla. Mă, stai pe loc. Și na, asta Uite pickaxe-ul meu, ar fi mers la combo tău. Pickaxe-ul Uite. tău, ce pickaxe ai? Mamă, ar Spectralul. merge în planul. Nu știu, mă gândesc să-l iau când... Dar nu-i scump, e 800. 800? N-ai dat atât pe el. Aș da, arată blană, ce să zic, arată la fel ca un fel de Galaxy. Doar că, Mie îmi place spui că... tu, ai spus tu, nu e mult, 800, pe 800 e cel mai scump pickaxe. Nu știu, eu am dat să mergi. Să iau ăsta, nu să nu iau. Bă, dar deoarece când filmez am un lag și când nu filmez, Dar câte FPS-uri ai? nu știu că n-am dat ăla de FPS-uri să vezi, ia de aici mini. Da, dă-ți limite, du. Nu, că am găsit deja. Ai găsit? Ah, Dă-ți limite, limitează Ține-mi de asta. 960 sau un 200. Că de-aia nu-ți merge bine. Că tu l-ai pe limite și scade brusc. Uite, ia dă-le să vezi. Dacă tu zici așa o să-i dau, nu o să-i dau acum că n-am jucat. Își dau după mici. Că, na, știi ce zic. Dam. Zici cânt, ești nebun. Sunt prea nebun pe cântat. Stai. Uite, asta și pe tine. Ui! Hai că și-o să mă joc. Bă, da, Nu, dragi, arată acolo mai. dreapta de ăla. Iar încerge. Îl iau eu pe ăsta. Iar, pistol alba. Băi. Top 31, oare să fie asta win? Să nu fie? Nu știu ce să zic. O lamă, dacă am găsit. Oh, e bine. Dar nu știu, sunt foarte rare acum lamele. Gen, sunt foarte rare. Știu, da. Ce să faci? Na. De obicei se spawnează la trio. Sau la solo. Zici tu? Arena. Zici tu? Da, știu sigur. Uite că Dau dau. mereu pe. Nu prea avem arme bune. În general la shotgun acum sunt bine, dar... Nu. La ce shotgun ai? Eu? Ce Am Grange shotgun de albastru. Da chiar că ai dreptate, știu. Nu, scuză. Vezi, nu te primești, nu te mergi. Da. Înainte nu era asta. Hai mai repede. Și ce ne-ar trebui acum un big la amândoi, suntem jujuc. Păi am găsit big. Dar lasă că am harpunul ăsta. Dar găsim baltă mutrări fiș. Stai așa. Franco, ia fi atent. Aici mergi sub apă, vezi? Da, și poți să stai. Oh, ia uite, sub apă. Wow. Merg sub Dar știu că nu apă. poți să-i damage de la player. Da? Ia auzi. Nu ți-i. Stai că eu nu mai pot să vin. Stai mereu cu crouch. Ah. Te scoate. Ăla-i big? Mau, poliția. Fix când filmez. Miliția. S-au găsit și ăștia seara, deci
Are verde și big shield. Am Big Shield. Și am mai văzut acolo încă un Big Shield. Da, am mai văzut. Le iau pe ambele. Mi se stinsese filmarea, dar i-am dat înapoi. Nu, că îi dai lipire. Bun. N-ar fi asta. Ceva grav. Le lipesc, după le dau copii și dau... Faza e că-s 3 filmări. Și asta e. Am mai ieșit într-un. Ai făcut 3? Păi nu, am 2 și mai am și intro. Ah, da, chiar. Mamă, pe aia e care știu. Vezi că aici Jack Splash-uri, dar n-ai de ce să dai. Dă-le în casă să nu vină player să nu le iei. Da, să fim și noi buni cu ei, măcar o dată. Îmi duce flip-flop. Trebuia acum un sniper. Doamna ăștia să-mi ia full. Ți-ai luat acolo? Nu. Stai acolo. Vrei seara că nu ți-ai col? Da. Să testăm? Hai. Pleri! Unde? Ah, mi s-a părut sau chiar am auzit? Mi s-a părut, toată S-a auzit combatul tău. Nu, gen de asta, am auzit niște pași, dacă ai găsit eu prost. Aha, uite baltul. Uite acolo și doi. De la distanța aia nu merge, Franco. Adu-mi areu albastru mie. Vino să le iei. Adu tu. Vezi să nu mi-i flopări. Nu ți-au nimic. Sunt și colorate. Perfect. Ce asta? Credeam că e combat. Gen eu să o tai la filmare din... Oh, Toată s-a partea aia. dat lift. Mă ascult? Te ascult, scuze. Cred că o să tai la filmare. Toată partea care a venit din rischi până aici. Și că nu prea are rost. Îmi zici tu? Adică tot rapid. Păi da, eu o tai. Că nu prea are rost. Mai mult am pescuit eu. Vino la mine player care se bat. Da, stai până. Nu, mă gândeam mult să au XP ăsta. El e resetat? Ia, resetat. Acum level 30. Am plan 45. Nu stau să fac challenge-uri. Ai zice să vii la mine. Păi, Să spatele vii... tău, dar ai de duși. Chiar. Sparge. Hai că... Ai făcut gălăgie degeaba, am zis să spargi tu. Vreau la mine, deci s-au nebunii. Mai are super... A făcut fi. Și eu ce fac? Bă, ăsta când a venit mă la mine în box? Când a venit la mine în box? Când?
Ia, superputerea, Mi-am dat superputerea! și Superputerea! O iau imediat. Dacă poți să-mi ieși mie, care. Păi n-am putut să mai dau. O, da, n-ai. Doamne, ce copii rătați! N-ai, mă! GG. Cam asta a fost, sper că v-a plăcut, dacă nu, ce veți voi, nu uitați să dați un like. Eu am fost Cosmin Franco, ne vedem data viitoare. Pa, pa!